Bună dimineața, matinal la cafeluță. Cafeluța e dusă de mult. Ne-am trezit de ceva timp, ne-am trezit fără alarmă. Asta ne-a zăpăcit puțin pentru că nu a sunat alarma dintr-un oarecare motiv. Și am zis, hai să încep un vlog. Deși nici nu știu cât ce o să se întâmple, nu de alta, dar am niște produse pe care trebuie să le filmez, să le fotografiez. Și de obicei când am treabă, nu prea mai am timp să și vloguiesc, că deja filmez și fotografiez și chestii de genul. Dar am zis, hai să încerc. Nu am trepiedul aici, jos în sufragerie, că am început treaba de ieri și l-am lăsat acolo pentru că urmează să continui astăzi. Așa că suntem cu camera în mână. Îmi pierd vocea, ca de obicei, dimineața. Și o să fie și puțin zgomot de pe afară. Să sperăm că nu se aude așa de tare, că avem microfon totuși. Dar se întâmplă niște treburi pe afară. Și de săptămâna viitoare se întâmplă niște treburi și prin casă, așa că o să avem niște zile zgomotoase și o să încerc să filmez când nu e zgomot. Și acum încă e ok, deci încă e ok momentan, așa că am zis, hai să începem un vlog de acum, de când încă lucrurile sunt liniștite, să avem să fie, nu? Bun, ne machiem, pentru că trebuie să arătăm prezentabil în ce urmează să filmăm, fotografiem și așa mai departe. Așa că aici suntem. Cam așa arată machiajul. La capitolul păr trebuie să rezolv cumva cu agrafele astea. Adică îmi place cum stă părul, dar nu-mi plac așa de mult agrafele astea. Trebuie să-mi cumpăr bobby pins din acelea super micuțe. În toată casa nu am astfel de agrafe, deci trebuie neapărat să rezolv această problemă. Când mă mai duc în oraș să trec pe la Jumbo să iau de acolo, acolo sunt cele mai ieftine. La capitolul machiaj am filmat un pic... Cam greu fără trepied în cameră, dar ne-am descurcat puțin să filmez vreo două cadre de la aplicare și în final am pus și rozul ăsta aici sub ochi pentru extra culoare, extra strălucire. M-aș fi dus în mod normal pe un ruj roșu, doar că pentru ce am eu de filmat astăzi nu prea merge rujul roșu și dacă aș fi mers pe rujul roșu n-aș mai fi aplicat rozul de sub ochi. Dar așa o lăsăm cu rozul sub ochi, cu rujul ăsta nude. Mi-am pus și cerceii ăștia, acum nu știu dacă o să-i păstrez pentru ce am eu de făcut treaba azi, dar da, îmi plac tare, tare mult. Și pentru că îmi place tare mult și body-ul ăla de la Shein pe care l-am comandat, parcă aș face un mini shooting ceva cu el, că e prea adorabil și vreau să-l surprind într-o poză ceva. Deci, includem și aia pe undeva prin ziua de azi. O să fie o zi foarte lungă, așa că ar trebui să mă duc jos și să încep să mă apuc de treabă, că după o să am și niște muncă de birou de făcut. Deci, e zi extra lungă astăzi și aș mânca un burger. Suntem în sufragerie și în dita e geanta asta am din produsele pe care trebuie să le filmez poze ziua astăzi și am o grămadă de ochelari de toate felurile. Uitați, spre exemplu, ăștia au doar un clips. Nu știu de ce îi agheți. De șapcă, de habar n-am de ce îi agheți. Dar da, avem tot felul de ochelari. Ăștia sunt din aceea pentru piscină, pentru bazin, pentru un not. Și în mare parte sunt în cutiuțe. Să desfac și pe ăsta cu o mână dacă pot. Ăștia sunt drăguței, genul ăla de ochelari așa mai ciudați. Dar cred că puși în ținută potrivită poate să arate fashion, deși ei nu cred că sunt făcuți să fie fashion. Sunt mai mult genul ăla de ochelari tactici, ca aici am două lentile extra pentru că se pot schimba și am o lentilă pentru noapte, ca să vezi mai bine noaptea, și încă una care nu știu sigur pentru ce este. Deci da, avem tot felul de ochelari din ăștia dubioși de filmat, pozat. Cristalele astea le-am primit acum ceva timp.
și mai au ei nevoie de niște content bonus cu ele. Deci mai filmăm, mai pozăm, facem ceva cu ele. Nu o să mă vedeți pe mine aprinzând bețișoare parfumate și învăluind cristalele în ele. E strict pentru pentru muncă, cum ar veni. Vorbind de cristale, le mai văd prin videouri pe tipele astea de prin America, aprinzând așa bețișoare parfumate cu cristalele, spunându-și gândurile motivaționale și așteptând să se întâmple miracole în viața lor. I mean, what? Pe bune, dacă vrei să te simți tu bine cu tine, rezolvă-ți problemele interioare, emoționale, psihice și ce mai ai, că n-o să te ajute că a prins un bețișor parfumat și le învârți pe lângă cristale, n-o să îți schimbe cu absolut nimic cine ești tu. Dar, da, hai să ne apucăm noi de treabă și să le lăsăm pe ele cu cristalele și afirmațiile lor, că poți să afirmi cât vrei, că dacă nu faci absolut nimic cu privire la lucrurile pe care vrei să le schimbi în viața ta, poți să tot afirmi dacă vrei. Că nu se schimbe nimic. Uită-te la gogoșelele astea galbene cât sunt drăguțe. Deci mâții ăștia sunt niște iubăreți. Ei dorm împreună, ei se pupă, ei se mângâie unul de celălalt. Dar doar ăștia doi. Adică ei în general sunt mai afectivi, doar că restul evită. Așa că stau ei doi împreună. Tare simpatici. Avem un invitat special aici pentru produsul pe care trebuie să-l filmăm. Și mâțul ne ajută. Ne-am deranjat din somnul lui de frumusețe ca să ne ajute. Așa, gata. Stai, stai întins, măi. Așa. Stai-mă întins. Dar nu ești un afectiv, măi? Nu ești un afectiv? Așează-te cum vrei tu. Cum vrei tu. Dar așează-te cumva. Așa. Așa. Dai jos. Așa. Mai ai sau nu mai poți să l-ai făcut? Două bucăți mai am. Ah. Îs ruptă de foame. Am langoș pe care l-am uns cu brânză cu usturoi din aia de la Kaufland. Și am poftă de burgeri. Deci diseară mănânc burger. Supraviețuiesc acum cu langoșul ăsta. Până diseară și aia o să fie. Ale bun. Și foamea mare. Pauză de ciocolată, pauză de toate. E chestia e că am de filmat ochelari de soare și afară e norat. Și mă tot gândesc ce o să fac, cum fac. O să filmez cadre de detalii, adică cum arată ochelarii, cum li se schimbă lentilele, că am vreo două sau trei perechi din alea cu lentile care se pot schimba. Eventual o să-i scot și afară, pentru că, din nou, unii dintre ei sunt genul ăla de ochelari, de soare, de sport, de ciclism, de lucruri de genul în aer liber. Și că probabil o să duc ochelarii lângă o bicicletă, ceva, o să fac niște treburi de genul ăsta. Și mă escaladează mânțul ăsta. Măi. Stai cu minte. Țițu, mă murdărești. Între timp am ajuns și în mașină, tot așa cu filmările, tot așa cu ochelarii de soare, că gen poți să-i porți și în mașină, nu e așa, când conduci. Ei bine, eu nu pot, că trebuie să-i port pe așa de vedere și m-am convins că să port două perechi de ochelari una peste alta nu e neapărat o idee prea bună. Ei bine, mă uitam acum pe document, că dacă sunt nedumerită de ceva, intru pe document și mă uit pe site la produs în sine. Ăștia, aparent, poți să le detașezi partea asta de aici și poți să le pui niște, au ei niște clipsuri de genul ăsta, te văd? În fine, au niște clipsuri și poți să-i prinzi de șapcă, în ideea în care dacă vrei să-i folosești când joci ceva, când faci un sport, când habar n-am. Așa că o să trebuiască să fac rost de o șapcă și pe ăștia nu știu dacă mai filmez în mașină, că deja am câteva perechi filmate în mașină și încerc să am cadre cât mai diverse. Îmi vine zgomot de undeva. Treci odată. Sunt
suntem mafioți aici cu ATV-urile pe stradă. Pe ăștia îi fac în casă. Ăștia sunt ochelari de not. Arată foarte ciudat, zici că zici ochi din aia de broască din desene animate. În fine, cred că am filmat destule perechi pe aici prin mașină. Așa că o să mă duc cu restul înăuntru și nu știu, cred că îl pun și pe soțul meu să filmeze niște ochelari din ăștia. Că mai împart, uneori mai împart produsele cu el în funcție de ce produse sunt. Posibil că la un moment dat mai facem o cafea, că m-am trezit super devreme. Opa, bune, și pe străzile astea micuțe trebuie să vă claxonați și să vă certați. E întuneric, nu știu cât se înțelege, dar am făcut plinul la apă, ne-am luat săpun și acum destinația este Mac, să luăm burgerul ăla de care am poftă încă de azi dimineață. După care mai facem niște cumpărături rapide la Kaufland și după care merg acasă să continui treaba. Așa că ne ducem... Da. Are ca să aveți un braț, da, are. Nu știu de unde aveam eu impresia că o să apuc să vă arăt cum sunt îmbrăcată, dar evident că n-am apucat nimic. Și cam așa am fost îmbrăcată, destul de simplu, casual, mi-am pus gângania. Mă bucur că am apucat să port gângania, am pus-o la blugii ăștia de la Bompri, tare fain, foarte comozi, chic. Și pentru partea de sus am pus bluza asta super subțire, mulată, am pus și un lanț auriu să se asorteze cu gângania. În picioare am avut loafer și pe deasupra, peste toate chestiile astea, am avut un palton relativ scurt, tot așa într-o culoare asemănătoare cu bluza. Și da, dacă n-apucăm să arătăm ținuta înainte să plecăm de acasă, măcar când ne întoarcem înainte să ne schimbăm în pijamale. No, bun, am revenit la hainele de casă, adică hainele în care am fost cam toată ziua. Și trebuie să vă zic că eu nu sunt normal. Adică e 9:30 seara. Ce vreau acum e să gat de editat ce am început să filmez înainte să plec la cumpărături și nu am apucat să finalizez partea asta de video. Absolut nerelevant pentru YouTube, adică e pur și simplu un video care ține de munca pe care o fac eu. Și da, unii oameni, adică eu mai lucrez și la ora asta, că mă trăznește. Dar nu asta îl mai editez acum, că vă dați seama, e târziu, e vineri seara, vreau și o să fac altceva după ce o zi întreagă nu m-am lucrat. Chestia e că nu înțeleg de unde îmi pun eu atâtea lucruri pe farfurie, vorba aia, și nu apuc. N-ai cum, nu sunt atâtea ore într-o zi să termini. Sau nu sunt atâtea ore într-o zi să termin câte mi-am propus eu asta să fac. Mai ies pe puțin 4 chestii pe care le aveam eu pe to-do list-ul meu de azi. Și evident că n-am unde să le mai bag și pe alea. N-ai cum. Deci... Da. Și ce mi-am luat de la Mac, by the way, că toată ziua m-am plâns de poftă de burger. Mi-am luat un Big Mac și ăsta este, cred că, primul Big Mac pe care îl mănânc eu în viața mea. Mi-am mai luat burger din aia mici de la Mac, am mâncat până și din ăla cu pește, am mâncat din aia mai mari cu pui, am mâncat variantele cu porc care au fost de Crăciun. Da, în principiu am gustat cam toate, dar n-am mâncat un Big Mac. Și mi-am mai luat și un din ăsta micuț cu pui. Și în cutiuță am o prăjiturică din aceea cu ciocolată. Deja soțul meu a confiscat vârful din prăjiturică. Dar, da, cu asta ne răsfățăm după o zi întreagă de muncă. Mâine e sâmbătă și deja sunt câteva planuri pe listă, câteva planuri care nu o să fie neapărat vloguite. Poate pur și simplu dăm skip la ziua de mâine și ne revedem, nu știu, poate duminică. Chestia e că mâine o să fie din nou o zi foarte ocupată, în ideea în care
Am de recuperat pentru că am avut câteva zile în care m-am simțit foarte rău și nu am avut foarte multă energie și n-am putut să fac mare lucru și trebuie să recuperez cumva zilele respective. Așa că tragem tare când se poate. Deci mâine o să fie o zi lungă din nou. Mă pun să mănc, altceva se pare că nu funcționez. Nu mai funcționez la ora asta deja. Așa că ne auzim cu următoarea secvență și acolo probabil o să și vedeți ce zi o să fie. Mă uitam la ținuta mea și părea meh. Am pus gânganea și dintr-o dată lucrurile s-au schimbat. Cât de mult face o gânganie? În picioare cred că o să-mi iau bocancii, ca să fim așa puțin mai edgy. Și acum am mai hotărât pe partea de cercei. Odată în viață sunt și eu gata din timp. Și nu mă simt chiar atât de întârziată. Am timp și eu să-mi pun cercei liniștită, fără să mă simt stresată sau grăbită. Feels good. Nu știu cum am reușit, că nici nu aveam ținută pregătită sau ceva, pur și simplu. Am luat ce mă trăznea pe mine așa, într-un ultim moment. Și sunt persoane care chiar nu cred când le zic că, bă, tocmai am aruncat ceva pe mine ce-am nimerit. Dar cam asta fac. Eu să-mi pun prima dată crema asta. Și-s cercei aia care n-au gaură, de fapt. Nu că n-au gaură, n-au ac, de fapt. Ok, am sfârșit prin a lăsa doar câte unul pe fiecare parte, nu de alta, dar dacă îmi dau păr așa după ureche, mereu ăla care e mai sus cade jos pe celălalt cercel și n-are rost, absolut. Deci părul meu nu prea stă astăzi, dar nici că aș avea chef să îi fac ceva, așa că this is it. Așa arătăm astăzi, o să mergem în primă fază la biserică, după care o să facem și niște cumpărături, mergem pe la Jumbo, am niște chestii pe care vreau să le iau, dar this is the plan for the day. Terminat cu cumpărăturile la Kaufland, o să mai avem câteva opriri gen Selgros, Jumbo, o să-mi iau alte mărunțișuri, însă înainte de astea, soțiorul s-a hotărât să mă răsfețe de 8 martie, care mai e până la martie, dar noi petrecem în avans și mergem să mâncăm la Euforia. Se pare că ăsta mai nou devine restaurantul nostru de suflet, de unde ne plac mai multe chestii, inclusiv limonada cu levanțică, care e absolut delicioasă, așa că mergem acolo să mâncăm prânzul. Prindem loc, treabă. Clădirea asta e așa de galbenă ca geaca ta. Clădirea asta e așa de galbenă ca geaca ta. Merge de lume acolo în față, sper că așa ne așteaptă să ne ie locul. Îmi iau eu din ăsta, știu ție din ăsta. Da. Deci acolo în față îi șnițel. Cartofi dulci și văd că e și ceva fel de șuncă și sos. Eu am crispy, cartofi prăjiți și din nou ceva sos și salatele, care sunt un must. Avem și o pizza aici, dar pe asta vedem la final dacă mai putem sau nu. Am stricat deja prezentarea pentru că am gustat din el, dar am aici un chocolate soufflé cu înghețată. Și acolo deja prezentarea e stricată de mult, e prezentarea pe jumătate, un cheesecake din ăla bun. E din ăla cum am mâncat data trecută, nu? Da, e din ăla ca data trecută, mi-a plăcut tare mult. Da. Țițu!
Cițu. Cițu. Ia, drăguțule. Îi dăm o bucățică de cărniță. De cărniță de aici. Stai să opresc camera. Cițu. E fetiță. Ioi. Da papa acolo. Stai, acum se joacă cu ea. A, ție nu ți-e foame? Că tu ai mai păpat, așa-i? Vrei să vii acasă cu mine? Cineva a mâncat prea bine, așa că am lăsat bărbatul să stea liniștit în mașină și mă duc singură prin Jumbo să-mi iau prostioarele de care am eu nevoie. Sper să nu zic ăștia nimica de cameră, o să încerc să o ascund așa un pic. Am ajuns înapoi acasă și simt cum mă ia oboseala, nici nu știu cât e ceasul, cred că e ora 5 după masa. Am fost plecați cam toată ziua și, apropo, mi se pare că m-am îmbrăcat foarte asemănător cu data trecută când am fost la restaurantul ăsta. Și atunci am purtat ceva roz, să m-am avut niște pantaloni roz și am purtat exact sacoul ăsta. Și acum s-a întâmplat iară că am purtat sacoul ăsta. Singura diferență e că data trecută m-am simțit foarte rău în ziua respectivă. Ziua aia trebuia acum să fie așa foarte de bine, dar n-a fost. Dar în schimb astăzi a fost mamă. Am recuperat astăzi ce n-am putut mânca atunci și cum nu m-am putut simți bine atunci, am recuperat totul acum. Am luat mâncare și la pachet pentru că nu am putut să mâncăm tot. Evident că n-am putut să mai mâncăm pizza aia, deci pizza este complet la pachet. Am luat și din mâncare la pachet pentru că aparent a fost o porție destul de mare. Am avut și desert care a fost extraordinar de bun. Pe când mi-am amintit că, hei, eu filmez la vlog și să arăt totuși desertul, deja mâncasem din el. Și toată ieșirea asta la restaurant a fost așa o chestie spontană, complet neplanificată. Urmează să vină 8 martie. Cât suntem azi? Astăzi cred că suntem 4. Dar da, 8 martie venind așa încetuț, a zis soțul meu să mă răsfețe puțin și mi-a propus, hai să mergem. Și am zis, ok, hai să mergem. Și ne-am simțit tare, tare bine și acum suntem așa în boala porcului cu somnolențe și alte chestii după ce am mâncat atât de bine. În fine, am intrat singură până la Jumbo. Nu am stat chiar atât de mult pentru că n-am vrut să-l fac să aștepte după mine. Însă mi-am luat câteva chestiuțe. Am vrut să-mi găsesc și un calendar, dar nu am găsit. Aparent o să trebuiască să mă pun eu să-mi scot la imprimantă. Probabil o să îmi editez eu un Photoshop calendar și jos o să las așa câteva liniuțe pentru notițe. Că avem multe chestii planificate pe vara asta. Eu am multe chestii planificate pe vara asta și am nevoie să încercuiesc acolo în calendar să rămână încercuit. Și da, n-am găsit așa ceva la Jumbo, dar în schimb am găsit restul lucrurilor pe care mi le-am propus, plus alte câteva chestii care nu erau neapărat în plan, dar le-am luat oricum. Așa că hai să vă arăt și vouă ce am luat de la Jumbo. În prima fază am găsit două buchețele de plante din acestea uscate. Avem treburile astea care sunt pufoase și mai avem așa ceva care arată ca și grâul cumva. Și am luat treburile astea ca și propsuri pentru poze de produs. Încă nu știu sigur ce și cum o să fac ca și compoziție, însă atunci când vrei să faci poze la un produs și lucrurile sunt prea simple, genul ăsta de obiecte pe care le mai adaugi prin poză, prin cadru, poate să facă lucrurile să arate foarte bine. Trecând mai departe, am luat un dosar din acesta. E cu Sky. Dar nu pot să-l deschid cu o mână. Deci e vorba de un dosar din acesta compartimentat și l-am luat pe ăsta ca să organizez documente ce avem noi. Pentru că sunt cam dezorganizate și asta nu mă face pe mine să mă simt tare bine. Și aveam nevoie de ceva cât mai organizat posibil și în aceeași idee mai am aici 3 seturi de câte 3 chestiuțe din astea, plicuri din astea din plastic. Sunt în 3 dimensiuni, unul mare pentru hârtia 4, sunt câte 4, este și mic de tot. Ok, deci am luat 3 seturi de câte 4 plicuri din astea.
În cele medii și mici o să pun tot felul de bonuri. Bonuri gen de cumpărături, dar nu de cumpărături de mâncare, vă dați seama. Niște bonuri de la alte lucruri pe care le cumpărăm și lucruri care probabil sunt cu garanție și trebuie să păstrăm bonurile o anumită perioadă de timp. O să le pun în chestiuțele mai mici. Ok, am luat și niște marcăre ca să pot să notez fiecare chestie ce e. Și să mai am și eu marcăre din astea permanente prin casă, că aparent nu am și dacă vreau să notez sau să bifez ceva, n-am cu ce. Mi-am luat niște agrafe, vă ziceam, nici nu știu când vă ziceam. Cred că în prima zi de vlog v-am zis că am nevoie de agrafe, că încerc și eu să-mi prind părul, dar am doar agrafe din acelea cu clips mari, care nu prea, nu sunt ce trebuie, așa că am luat două seturi de din astea. Sunt varianta asta pe bronz auriu cumva, bănuiesc că o să se blânduiască ceva mai bine cu nuanța părului meu. Am luat și niște elastice din astea transparente. Poate ne mai facem și noi părul mai diferit, că încercăm și noi să mai experimentăm pe partea de coafură. Ăștia, din nou, au fost niște chestii neplanificate, gen ăștia și plantele alea au fost neplanificați. Ăștia sunt niște colanți negri. Cum rămâne de văzut, cum se așează și cum arată. Mi-am luat mărimea SM. Adevărul e că diferența dintre SM și LXL nu era prea mare când stai și te uiți așa la ei. Diferența cred că o simți în momentul în care porți genul ăsta de piese și probabil că LXL-ul nu mă strângeau îndeajuns de bine. Iar mie îmi place să mă strângă puțin chestiile astea, mai ales în zona taliei. Mă fac să mă simt mai confortabil atunci când colanții ăștia stau puțin mai strâmți pe mine. Ok, și mi-am luat și niște tăvi. Iese din acesta de două tăvi de aluminiu. De obicei, folosesc tăvi de acest fel pentru că în primă fază pot să cumpăr altele în momentul în care se fac urâte. În al doilea rând, am un cuptor atât de mic încât tăvile normale nu încap în el. Deci am nevoie de genul ăsta de tăvi și nu le folosesc direct așa cum sunt ele, le folosesc cu hârtie de copt. Nu pun nimic direct pe aluminiu, pun pe hârtie de copt. Deci da, am luat și un set de două din astea. La sel gros nici nu am mai intrat pentru că am fost deja așa în moleșala aia de după ce ai mâncat foarte bine și parcă îți venea să te întinzi undeva, nu să stai să plimbi prin magazine. Deci la sel gros probabil o să intrăm mâine, că mâine o să fim iară prin oraș cu treburi de rezolvat. Și atunci o să tragem o fugă și pe la sel gros să luăm ce voiam să luăm de acolo. Nu era oricum nimic chiar atât de important sau urgent, așa că se poate lăsa pe oricare altă dată când avem treburi prin oraș. Dar în principiu am vrut să le rezolv partea asta de tăvi, că aveam nevoie de tăvi pentru bucătărie, aveam nevoie de dividerele alea ca să mă organizez și eu puțin din punct de vedere hârțogăraie. Și da, și vreau să găsesc și calendar, dar dacă nu s-a găsit, nu s-a găsit, o să pot să-mi fac eu să mi-l customizez așa cum vreau și să mi-l scot la imprimantă, că bine că avem și noi imprimantă. Mă bucur, să știți că mă bucur tare mult de imprimantă și vorbind de imprimantă, pe partea de treabă ce o am eu pe astăzi, e duminică, deci n-ar trebui să am prea multă treabă, dar ca idee, o chestie pe care aș fi vrut să o fac zilele trecute, dar n-am avut timp, a fost să îmi imprim luna februarie și nu înțelegeți doar din chestia asta când vă zic că imprim luna februarie. O să înțelegeți mai multe despre ce vreau să zic prin vreau să imprim luna februarie în momentul în care o să revin la voi cu un videoclip dedicat ceea la ce mă refer. Va fi un clip separat și o să încerc să îl filmez și pe ăla săptămâna asta eventual ca să ajungă și acela la voi pentru că este un proiect de al meu, e un proiect personal care nici măcar nu iese din casă, dar e ceva care pe mine mă face să mă simt bine, să mă bucur și să rămân în urmă cu ceva. Iar la final de an o să am pentru fiecare lună ceva care o să-mi amintească de cum a decurs anul ăsta. Și din nou o să înțelegeți mai bine atunci, deci nici nu înțeleg de ce stau să vă explic treaba asta, pentru că e irelevantă pentru vlogul ăsta. Deci asta am luat de la Jumbo și în rest cred că eu astăzi o să mai finalizez și vlogul acesta pentru că mi-ar plăcea să îl postez tot astăzi. Deci dacă voi ajungeți să vedeți
clipul ăsta pe data de, din nou, nu știu ce dată e, oare pe bonurile astea scrie? Aparent suntem în 5, nu suntem în 4. Dar da, dacă n-am telefonul la îndemână, aparent sunt pierdută și în timp și în spațiu, nu mai știu unde sunt, bine, sunt acasă. Dacă sunt pe undeva și așa, mă simt tare rătăcită fără telefon și nici data nu știu. Dar acum știu că am aflat că am citit pe bune. Deja suntem în 5 și dacă apuc să editez vlogul, îl și postez tot azi. Deci cumva sunteți la zi și trăiți în prezent cu mine și... Da, acestea fiind spuse, o să vă spun un la revedere și ne revedem în curând cu un nou video, dar până atunci nu uitați să vă abonați, să dați like, să dați share și toate lucrurile care se mai fac la videourile care vă plac. Și sper că v-a plăcut. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne revedem în curând. Pa, pa!